O femeie de 40 de ani fără adăpost a fost batjocorită de trei adolescenți care au jefuit-o apoi și au abandonat-o în stare de inconștiență în centrul Devei. Agresiunea a avut loc în noaptea de 8 spre 9 august la ora 4, în apropierea unei clădiri din Piața Victoriei, când tinerii cu vârste de 14, respectiv 15 ani, au profitat de faptul că nu era nimeni în zonă. Femeia se află acum internată în stare gravă la Spitalul Județean de Urgență. Era în comă gradul 1, s-a făcut computer tomograf de investigații radiologice complexe și s-a constatat prezența unui hematom subdural, a unor fracturi luxate temporomandibulară, contuzie, scoriații și s-a pus problema unei agresiuni, posibile agresiuni, s-ar putea și sexual, deoarece avea și o hemoragie vaginală. A fost internată la secția de neurochirurgie a Spitalului Județean, secția ATI, urmând tratamentul corespunzător în continuare. Femeia a fost adusă la spital de o ambulanță, iar medicii au sunat imediat la poliție. În urma cercetărilor, oamenii legii au găsit vinovații trei minori din municipiul Deva, respectiv din comuna Maieru, județul Bistrița-Năsăud. Polițiștii au stabilit că aceștia au urmărit victima cu intenția de a o tâlhări. Au agresat-o și au deposedat-o de bani și de o parte din obiectele pe care le avea asupra ei, iar unul dintre minori, în vârstă de 15 ani, a întreținut raporturi sexuale cu ea, după care toți au abandonat-o. În urma perchezițiilor domiciliare, polițiștii au recuperat o parte dintre bunurile ce au aparținut victimei. Totodată, cei trei suspecți au fost conduși la sediul unității de poliție pentru efectuarea de investigații suplimentare, ei urmând a fi supuși în perioada imediat următoare unei expertize psihiatrice, ce va stabili dacă au avut sau nu discernământ în momentul în care au comis faptele. Vorbim în acest caz așadar despre un dosar de cercetare penală cu privire la comiterea infracțiunilor de tâlhărie calificată și viol, respectiv complicitatea la viol. În zona în care s-a produs agresiunea există o cameră de supraveghere video. Imaginile sunt acum analizate de anchetatori. Uite, aici era femeia. Aici așa era, pe jos, avea capul spart. Era dezbrăcată, plină de răni, se și văd urmele de sânge. Era, cred că pe aici dormea, aici obișnuia să-și ducă viacul. Polițiștii au deschis în acest caz un dosar penal pentru săvârșirea infracțiunilor de viol, tâlhărie calificată și complicitate la viol.